Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ați venit, dragii mei, la etalarea pentru luna octombrie. Etalare generală, țineți cont de acest aspect, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetător. Înainte să trecem la treabă, vă recomand ca întotdeauna să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa întregul tablou, să spunem așa, al lunii octombrie. Hai să vedem primele 3 mesaje pentru voi, care sunt ele. Bineînțeles, mesaje pentru luna octombrie, mesaje generale, da? Să vedem, pentru frumoșii mei săgetători, luna octombrie 2024. Primul mesaj. Oglinjoară, oglinjoară, cine este cea mai frumoasă din țară? Poate că luna octombrie vine pentru săgetători cu evenimente în care săgetătorul se va oglindi sau cu anumite tipare din el cu care ar trebui să se oglindească, să înțeleagă ceva, că nu totul este sau trebuie să fie într-un fel sau altul, da? Este ca și cum trebuie să înțelegi fuziunea dintre alb și negru, dintre yin și yang, dacă vrei, feminin și masculin. Trebuie să integrezi în luna octombrie această dualitate, să spunem așa. Să încerci să vezi și cealaltă față a monedei. Habar n-am de ce mi se transmit aceste mesaje la voi, pentru că acest card a mai ieșit și la alte zodii, dar nu am transmis același mesaj. Foarte interesant. Hai să vedem ce mai avem aici pentru voi. Următorul mesaj. A simți. E momentul să te așezi așa că această persoană, nu neapărat în această poziție de loto, da, în care să încerci să te conectezi cu întregul univers, ci pur și simplu să te așezi cu tine și să te simți pe dinăuntru. Să-ți simți simțurile. Foarte interesante mesaje pentru voi, dragi mei săgetători. Hai să vedem ce mai avem. Încredere. Dacă ți se transmite să observi tot ceea ce ți se pune în față ca oglindă în această perioadă sau ceea ce tu simți, oglindește ceva din tine, oglindește o parte pură sau o parte obscură, nu are importanță. Toți avem și o parte, hai să-i spunem pozitivă și una negativă, dacă vreți, că mai tot timpul în această lume în care trăim se vorbește despre pozitiv și negativ și așa mai departe. Nu, dar eu aș insista să nu o luăm ca pe o pozitivul, din nou, să nu-l luăm ca pe o mască de, hai să spunem așa, de narcisism, în care să ne ducă până în vârful unui munte, în care să zicem eu sunt cea persoană din lume, cum zic eu câteodată, dar nici să ne ducă în obscuritate încât să ne criticăm și să dăm cu biciul noi, da? Deci să înțelegem un pic ceea ce vreau să explic. Dacă ți se vor pune oglinzi în față în această lună, prin ceea ce tu simți sau prin ceea ce îți oglindesc evenimentele din jurul tău în această lună, încearcă să le integrezi în tine, pentru că îți vor da o mare încredere în simțurile tale, cele mai, hai să le spunem, profunde, pe care probabil tu nu le-ai folosit până acum. Acest card cu mesajul încredere ne arată o persoană care, bineînțeles, după ce s-a confruntat cu binele și rău, după ce a văzut în el binele și rău, după ce a văzut în ce se oglindește în evenimentele din jurul ei și se simte pe el însuși, cum ar veni, cum am zis mai devreme, ajunge să devină o persoană, hai să o numim, echilibrată într-un fel sau altul. Da? Această încredere, când avem încredere totală în noi, suntem într-un echilibru extraordinar. De ce? Pentru că se pupă, domne, ce gândesc, cu ce simt și cu ce percep în jurul meu se pupă. Da? Deci nu există o contradicție în mine. Am încredere în simțurile mele, am încredere în ceea ce văd în fața mea,
că e bun, e pur sau e rău, ce văd la mine, e bun sau e rău, încerc să modific, simțind toate aceste aspecte. Foarte profundă etalarea voastră. Interesant, la capătul cărților, ia uite ce interesant, introspecție. Deci, Săgetătorul în luna octombrie este, n-aș spune obligat, e sfătuit, dacă vrei, da? Să facă o introspecție interioară, să ajungă să aibă încredere în ceea ce simțurile lui îi transmit. Punct. Asta este propoziția lunii octombrie, dacă vrei. Da. Foarte tare. Hai să vedem ce spune tarotul și cum putem să conectăm aceste minunate mesaje la cărțile tarot. Facem crucea celtică, ca întotdeauna în etalările generale, și vom pune cărțile direct pe față să vedem ce vor să ne spună pentru săgetătorii mei frumoși, luna octombrie 2024, dragii mei. Foarte frumoase mesaje și foarte profunde. Situația lunii octombrie, cavaler de spade, este momentul, luna octombrie, momentul să fii în acțiune, e momentul să îndrăznești, să ai curaj, să lupți pentru ceea ce tu îți dorești. Da? Situația poate fi una incomodă, îmi vine să spun, pentru tine, pentru că trebuie să faci față. Cavalerul de spade e un luptător, toți cavalerii din tarot ne arată o acțiune, ăsta este ăla care vrea să rezolve lucruri și ești, nu știu, ți se dă un șut în fund, cumva să pui mâna să treci la acțiune, da? În mintea ta, 10 de bâte, ai foarte mari preocupări sau este mintea foarte exagerată pe preocupări? Mintea ta e stresată, îmi vine să spun, ai multe gânduri, te apasă multe lucruri, poate că stresul poate veni de oriunde, da? 10 de bâte, când îl avem în mintea noastră, este un exces adică e o limită la care ai ajuns din punct de vedere mental, e momentul să te oprești. La începutul acestui canal, când vedeam 10 ăsta de bâte cu această imagine, spuneam, și acum îmi transmite același lucru pentru voi, spuneam că această persoană dă impresia că și-a făcut bagajele și a plecat dintr-un loc. 10 în tarot reprezintă un final. Nu știu dacă neapărat ai ajuns la un final sau, fiind pe mintea ta conștientă această energie, e ca și cum ești extenuat mental și această energie spune gata, fă-ți bagajele, metaforic vorbind, și pleacă din această minte încărcată cu de toate. Ia-ți câteva zile libere. Asta spuneam înainte, la începuturile tarotului, dar nu neapărat că la începuturile tarotului când îmi transmitea acest mesaj și acum îmi transmite acest mesaj. Ia-ți câteva zile libere în a nu mai gândi atât de încărcat. Da? Descarcă acel exces de gânduri preocupante, pentru că 10 de băte ne arată stres. Da? În subconștientul tău, 2 de bâte. Poate că mintea ta conștientă are atât de multe gânduri, atât de multe bagaje de gânduri stresante sau care nu-i dau pace, din cauza că tu ai planuri. Ai planuri care probabil n-ajungi la ele, e greu. Drumul e anevoios către aceste planuri și probabil că de aia nu reușești să te calmezi din punct de vedere mental. Acum situația ne arată curaj, ne arată acțiune, ți se spune hai, păi dacă stai atât cu mintea tot timpul stresată, preocupată, pentru că nu ți ies planurile, fă ceva în privința asta. Da? Deci aici e vorba să iei atitudine, asta ni se spune, în principiu. Hai să vedem mai departe. În trecut, soarele, ia uite ce bine erai, până mai ieri, să zicem așa. Erai foarte încrezător, erai foarte optimist, erai foarte, într-un fel sau altul, împlinit. Da? Ai fost fericit în ultima perioadă sau cel puțin ai încercat să te eliberezi de anumite lucruri care poate nu-ți mai erau de folos. Soarele ne arată și libertate, eliberare
și așa mai departe. În viitor, următoarele 3 luni de zile, avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă poate veni cu foarte multe mesaje, printre care secrete, poate fi. Pentru alții dintre voi poate fi că ajungeți la o anumită înțelepciune aici, dacă reușiți să faceți această integrare în ceea ce vorbeam mai devreme, da? Faceți introspecția în voi, vedeți acele oglinzi despre care vorbeam, încercați să vă simțiți simțurile, cum am spus. Da, dacă vă zgârie pe urechi, dragii mei, gramatica mea, îmi pare rău, dar eu sunt convinsă că pe acest canal orice persoană înțelege, chiar dacă eu stâlcesc niște cuvinte, chiar dacă eu stâlcesc niște fraze, nu le spun corect gramatical și doar ipocriții încep așa să critice pentru că ei sunt perfecți. Da, eu nu caut perfecțiune, eu caut ca lumea să înțeleagă ce am de transmis sau, mă rog, ce au cărțile mele de transmis. Și dacă ajungi la această încredere, am închis paranteza, dacă faci acel proces și ajungi la această încredere, aici vorbim despre înțelepciune, despre propriul tău ghid spiritual vei fi, da? Maturitate. Concluzia, 5 de bâte. 5-ul de bâte este cartea conflictelor tâmpite. Eu așa numesc acest 5 de bâte. Fiecare dintre noi o ținem pe a noastră. Tu tragi în hăis, eu trag în cea și nu ne înțelegem neam. Vom vedea ce vrea să ne spună această concluzie. Ne poate vorbi și despre conflicte interioare, dar eu n-aș spune că aici îmi transmite din start conflicte interioare dacă aici vorbim despre înțelepciune. Dacă faci acest proces și ajungi la înțelepciune, nu cred că vorbim de conflicte interioare, ci mai repede ar putea să fie pentru alții dintre voi invidii, persoane din exterior care vă împung, care vă provoacă și așa mai departe. Vom încerca să descoperim ce înseamnă acest 5 de bâte în funcție de ce clarificări avem la fiecare carte. La capătul cărților, justiția, wow, nu putea să fie mai tare. Luna octombrie pentru săgetători este o lună a adevărului, dar nu a adevărului cum e săgetătorul, a adevărul lui. Săgetătorul, partea proastă, hai să o numim așa, sau partea de umbră, dacă vrei, da, a săgetătorului. Hai să explicăm un pic. Partea de lumină a săgetătorului este adevărul, dar acest adevăr, da, sunt persoane sincere, deschise. Săgetătorul ajunge să-ți spună niște adevăruri de care el nu-și dă seama că ție îți fac rău. Da. Această sinceritate este foarte bună până când cade în latura obscură. Adevărul meu. Săgetătorul, când îi intră ceva în cap și îl preia ca un adevăr sacru, să spunem așa, da. Nu-l scoate nimeni de acolo și aici este marea problemă. Trebuie să vezi această parte de calitate imensă de a fi o persoană sinceră și de a căuta doar adevărul în a te împietri în adevărul tău. Întotdeauna există cealaltă față a monedei, după cum am zis la început. Așadar, este o lună a adevărului, este o lună a acceptării unor lucruri, este o lună a echilibrului, da? Este o lună în care trebuie să fii corect față de tine în primul rând și față de acțiunile pe care trebuie să le faci, față de ca și cum responsabilizează-te de stresul mental pe care îl produci sau îi dai voie minții tale să te țină acolo, da? Într-un stres continuu. Foarte tare talarea voastră. Hai să vedem ce acțiuni trebuie să pornești tu aici în această lună. Ce cu cavalerul de spade aici la săgetători? Wow! Wow! Spânzuratul și domnul diavol aici. Ok.
Îmi vine să spun că nici măcar nu are importanță ce te sufocă pe tine aici mental. Nici măcar nu are importanță pentru că tu ești singurul care îi dai atât de mare importanță acestei gândiri anxioase, n-ajung acolo unde vreau, da, am niște planuri și nu mi se materializează niciodată. Ca tu să ajungi ca aceste planuri să se materializeze, indiferent care sunt ele, nu are importanță. Aici nu vorbim nici despre iubire, nici despre nimic altceva. General, în general, da. Ca aceste planuri pe care tu le ai în subconștientul tău să se materializeze, tu întâi și întâi trebuie să faci curat în tine. Ai o parte, a vrut să ne arate această etalare partea ta obscură, care poate fi foarte toxică, în primul rând pentru tine. Mentalitatea ta trebuie schimbată aici. Ai o mentalitate nu neapărat obscură, ci o mentalitate, hai să spunem așa, care poate fi te poate ține doar în iad, îmi vine să zic. Da? Tu trăiești iadul pe pământ pentru că nu vrei să te eliberezi de anumite lucruri cu care ești încătușat. Gândirea poate fi, evenimente, cum simți, atacurile pentru alții pot fi poate fi unul dintre tiparele tale pentru unii dintre voi, n-are cum să fie pentru toată lumea, da? Încercați, hai să nu încercăm să fim, mă regăsesc sau nu în ce zice nebuna asta? Nu, ok, trec mai departe, nu mă apuc să insult sau altele, da? Cu toate că eu n-am avut comentarii, hai să zicem așa, de batjocură de la săgetători, dar nu despre asta vorbim, că pe mine, dragii mei, eu, știi cum e, mi se rupe, mi se îndoaie, îmi pare rău să zic expresia asta, dar eu pe cei care îi văd că aruncă cu noroi, pentru că ori se regăsesc și doare, ori n-au nicio treabă mesajele cu ei și le ia personal ca și cum am ceva cu acea zodie în concret, nu neapărat la săgetători, aici fac paranteze pentru că, na, asta simt. Mie, persoanele astea, eu le-aș pune oglindă așa în față, dar nu i-am lângă mine pentru că se ascund acolo în spatele unui calculator, unui telefon, unui comentariu și așa mai departe. Bun, închid paranteza. Tu trebuie să acționezi asupra mentalității tale care te ține, Domne, acolo legat și legat, pentru că diavolul cu energia lui leagă într-un mod foarte toxic și ce leagă aici concepțiile tale, tiparele tale de gândire sunt problematice. Tu trebuie să observi asta la tine. Aici spânzuratul e ca și cum, Domne, uite-te puțin. Ce îți face rău? Pentru că uite aici că îți face rău, da? Nu poți să-mi spui altceva. Și fă ceva, pune mâna. Poate să fie ceva din trecut, da? Cavalerul de spade întotdeauna aleargă în urmă. Se duce, uite, să-și ia motoreta, uite aici, da? Fuge după motoretă. Și-a uitat-o undeva, probabil. Habar n-am. Și fuge, se duce după ea. Vorbim de trecut. Ce din trecutul tău a fost atât de, nu neapărat obscur sau toxic sau ce știu, evenimente, că toți am avut trăirile noastre. Ce din trecutul tău te menține în continuare cu mentalitatea asta de nu vreau, Domne, să schimb asta la mine pentru că puncte, da? Aici e vorba despre tine. Tu trebuie să privești, să te privești în oglindă, să-ți vezi aceste tipare care te păstrează în această zonă de iad, după cum am spus, da? Și să faci ceva cu ele. Treci la treabă. Dă drumul acestor aspecte, dă drumul mentalităților toxice, dă drumul lucrurilor de care ți-e frică. Poate fi frică, diavolul poate veni cu orice, da? Dă drumul. E ca și cum se spune, e momentul să începi să simți cu adevărat că tu poți
Să ai încredere în tine, poți să ai încredere în viață, poți să ai încredere indiferent de ce s-a întâmplat în trecutul tău. E ca și cum asta îți spun aceste cărți. Indiferent. Mergi mai departe, depășește tot ce a fost toxic în viața ta, care pe tine te ține în zona de iad. Nu pot să zic altceva. Foarte tare, foarte tare. Hai să vedem. Ce cu 10 rate bute în mintea ta? Ce te sufocă atât de tare? De ce ești atât de stresată din punct de vedere mental? De ce simți că n-ajungi acolo unde vrei? 4 de spade. Mintea ta nu mai poate. Deci tu ai nevoie de o pauză foarte mare și din nou trecutul. Dragii mei, nu știu despre ce trecut vorbim, fiecare cu traumele lui. 6 de spade este o carte a traumelor pe care le tot rând după noi, dar 6 de spade nu face decât să ne invite să ajungem o dată la liman. Da? E ca și cum 6 de spade ne transmite într-un mod foarte profund, ne transmite că indiferent ce s-a întâmplat în viața ta și aici vedem că te afectează din punct de vedere psihic, din punct de vedere al tiparelor de gândire, tot ceea ce s-a întâmplat în viața ta, 6 de spade spune că nu vei scăpa de acel trecut, dar nu are importanță, fă tranziția odată, da? Ia traumele astea cu tine, nu e nevoie să le rezolvi, e nevoie să treci peste ele și să ajungi la liman, la mal. 6 de spade e o barcă în care aici avem ape tulburi, da, se vede negru și aici se văd ape luminoase. Deci această persoană se duce către ape liniștite. E ca și cum liniștește-te în ciuda trecutului sau a traumelor pe care le-ai trăit, pune mâna și ieși de acolo. Ia-ți o pauză mentală, deci aici e vorba despre foarte mult exces pe negativ, care te consumă și îți pune inclusiv sănătatea în pericol, îmi vine să spun. 4 de spade este o carte a introspecției pe care ar trebui să o facem, asta despre care vorbeam mai devreme, să vedem în ce hal ne facem rău singuri, din cauza că nu putem să depășim niște traume sau un eveniment anume din trecutul nostru și stăm și trăim iadul pe pământ în loc să ne trezim odată și să zicem, băi, stai un puțin că eu îmi fac cu mâna mea lucrurile astea. Da? Hai să trec la acțiune. La fel cum am zis și la scorpioni, hai în pizda măsii, că asta am zis la scorpioni, zic și la voi la fel, trebuie să fac ceva să ies de acolo. Cam asta e. Wow! Hai să vedem ce planuri ai, ești tu foarte profund în subconștientul tău. Care sunt planurile tale și ce ambiții ai? Ce îți dorești tu atât de tare, 9 de cupe, să fii satisfăcut, să ai o viață satisfăcută? Da, nu zice nimeni că nu e ok. Ideea este că degeaba îți dorești aceste lucruri, să ți se împlinească dorințele astea foarte profunde, pentru că aici e partea ta subconștientă. Degeaba îți dorești asta. Degeaba îți dorești asta. Degeaba planurile tale și ambițiile tale sunt îndreptate către satisfacția emoțională, către a-ți împlini dorințele cele mai profunde în subconștientul tău. Dacă tu ești propriul tău dușman și propriul tău sabotor, tu fugi de aceste, ca și cum îmi doresc asta, dar în același timp fug de ele. Nu mă responsabilizez să-mi duc planurile la împlinire, nu. Eu stau aici și îmi rod unghiile, stau aici și plâng, stau și zic, aoleu, ce viață grea am, aoleu, trecutul ăsta, aoleu, trăiesc un iad, aoleu, ce-i mai zice, în loc să pui mâna să faci ceva. Tu te autosabotezi singur. Îmi pare rău să văd acest aspect la voi. Vă trebuie un mare șut în fund aici. Cineva trebuie să vă dea un șut în fund. Poate, de ce nu, este această etalare care vă zice, bă, hai să văd ce fac. Da? E moment de reflexie, de introspecție, dar e moment de introspecție în cât de mult rău îți faci singur, nu în altceva. Nu e nimeni din exterior care să-ți facă rău din câte văd aici. Nu, dacă ar fi fost cineva din exterior îți spuneam, nu, ești tu singur. Da? Tu ești propriul tău sabotor pentru că nu reușești să depășești
aceste traume. Poate traumele au legătură cu minciuna, cu dependența emoțională sau atașamentul față de cineva anume. Poate traumele au legătură cu, nu știu, te simți atras de persoanele astea care nu fac decât să poarte măști, să te păcălească și îți dai seama prea târziu că ai fost mințit, păcălit și așa mai departe și ți-e greu să accepti acest bagaj. Nu are importanță că există variantele astea, important e să le conștientizăm în loc să stăm și să ne stresăm. Noi ne dorim să trăim ok, să fim, să ni se împlinească și să ni se împlinească dorințele și să trăim satisfăcuți din punct de vedere emoțional, dar nu ne dăm seama că de fapt, indiferent cât de multe lucruri sau persoane toxice sau relații toxice sau ce-o fi ele, că înseamnă combinația asta, da? Și e un bagaj care ne atârnă și nu ne lasă să ajungem la liman, acel bagaj va exista întotdeauna. Nimic nu se șterge cu buretele în creierul nostru. Trebuie să ne asumăm acest bagaj, dar să trecem mai departe în această viață. Nu să rămânem țintiți în prezent, în continuare, în frici, legați de acele evenimente și să trăim în continuu un iad în această viață. Da? Foarte tare talarea voastră, foarte tare. Hai să vedem, că uite aici avem un soare. Să vedem ce vrea să ne spună soarele ăsta pentru unii dintre voi. După cum am zis, putem să vorbim despre faptul că ai fost foarte optimist sau poate alții dintre voi ați eliberat anumite lucruri, dar nu știu ce înseamnă soarele ăsta pentru fiecare dintre voi. Sau pur și simplu ne arată că ați fost deschiși către a colabora. Wow! Eu zic că tu ai fost aici deschis să înveți anumite lucruri, să înveți să colaborezi, să înveți să te protejezi. Ai fost într-un fel sau altul în ultima perioadă într-un proces, ai fost într-un proces de eliberare. N-aș spune că ai eliberat tot. Nu s-a terminat procesul. Pentru că ce văd aici nu îmi dă, să zicem așa, indicii că ai terminat procesul. Îmi vine să spun că ești la final de proces, pentru că aici avem un 10, aici avem o acțiune care te poate împinge, da, să te eliberezi în totalitate de această, nu știu, noapte neagră a sufletului, dacă vrei. Deci aici vorbim despre unii dintre voi în care sunteți într-un proces de schimbare interioară totală, da. Ai încercat să îngropi un trecut, ai încercat să faci curat în viața ta, ai încercat să te eliberezi de multe lucruri. Poate unii dintre voi aici cu pajul de spade, cel mai mult a fost suspiciunea. Ați încercat să nu mai fiți suspicioși. Și ați încercat să colaborați, după cum am zis. Dar faptul că ai încercat să colaborezi, pentru că nu s-a dus procesul până la capăt, după cum am zis, faptul că ai încercat să colaborezi, dar într-un mod foarte ca un școlar, da, la început de învățare, deci nu mai e că ai avut o experiență foarte mare sau foarte multe luni în care tu ai încercat să înveți să colaborezi într-un fel anume și să faci anumite schimbări, ca și cum, domne, să colaborezi doar cu cine colaborează la rândul lui, da? Deci când vorbim despre colaborări, vorbim despre, ok, eu te ajut, tu mă ajuți, da? Un soi de reciprocitate. Poate că ai descoperit acest aspect în sfârșit, după îndelungi, așa, optimisme, dacă vrei. Fiind o persoană foarte optimistă, te-a costat foarte mult să vezi cu adevărat, să descoperi cu adevărat cu cine să colaborezi sau cu cine nu, sau să înțelegi aspectul ăsta, că nu poți fi așa, domne, deschis către toată lumea, mai ales în momentele în care
treci prin ceva tragic, greu și așa mai departe pentru tine, trebuie să fii atent cu cine să te deschizi, să fii atent cu cine trebuie să rupi odată pentru totdeauna legăturile pentru că nu colaborează cu tine. Da? Deci aici sunt anumite aspecte pe care, da, le-ai învățat, dar mai ai ceva de învățat. Mai ai de învățat să treci peste acest aspect de autosabotor, bine să zic. De-aia am început această etalare cu această oglinjoară. Viața sau evenimentele din viața ta ți-au arătat și bune și rele. Ce ai învățat din ele? Procesul de învățare este unul foarte particular pentru fiecare dintre noi. Procesul tău de învățare probabil că are de văzut cu încrederea. Ori ești foarte încrezător pentru că tu ești o persoană deschisă, optimistă și crezi, ai crezut cel puțin și aici nu crezi în tine că poți să eliberezi anumite traume, dar aici vorbim despre încredere, despre a simți, despre introspecție, e despre tine, nu e despre altcineva. Hai să vedem ce e cu Marea Preoteasă. Poate fi acest proces, dacă îl faci, să te ducă la înțelepciune, să fii propriul ghid, ne poate spune, ne poate vorbi despre anumite secrete, justiția. Deci se repetă justiția, dragii mei săgetători, în momentul adevărului. Luna octombrie este luna în care se pornește pe alt drum, vine să spun. 5 de monede, frica de sărăcie, frica de abandon, frica de singurătate. Eu cred că unii dintre voi, dacă într-adevăr aici această etalare vă dă un șut în fund și vă zice să vă eliberați de aceste frici, da, indiferent care sunt ele, veți ajunge să descoperiți în voi că ați învățat, că viața te-a învățat, că viața ți-a dat ca să înveți, că nu ne dă de altfel pentru nimic altceva șuturi în fund viața, ca, da, și evenimente urte, ci ca să învățăm, să ne maturizăm și să ajungem să fim persoane înțelepte. Vei descoperi și vei înțelege și vei accepta această fațetă a ta, că probabil frica de tot ceea ce tu, pentru care tu te stresezi, tot ceea ce stați așa că n-a sunat nici măcar în mintea mea coerent. Tot ceea ce pentru ce te stresezi tu atât de tare și te consumă atât de mult, în ciuda dorințelor pe care le ai în subconștient, dar faptul că mintea ta e atât de agitată și de stresată poate fi din cauza fricilor de, după cum am zis, de singurătate, de abandon sau de sărăcie. În momentul în care ne observăm și facem acea muncă interioară cu noi, ajungem să devenim, să ne maturizăm și să înțelegem că evenimentele au fost pentru ca noi să acceptăm că avem această latură de frică. Tot ceea ce fac și dacă eu trăiesc iadul pe pământ, da, este pentru că dacă eu nu-mi schimb concepțiile sau nu-mi schimb, nu depășesc acele momente, traume sau nu accept faptul că eu sunt propriul sabotor al vieții mele, accept faptul că mi-e frică sau că mi-a fost frică să iau anumite decizii, accept faptul că n-am vrut să văd anumite lucruri, când poate, de ce nu, în relații, am intrat în relații unde au existat persoane sau am avut relații toxice pentru că m-am simțit atras, da? Magnetism aici cu diavolul, m-am simțit atras doar de persoane cu măști sau nu mi-am dat seama că au măști, pur și simplu, da? M-au mințit, habar n-am, m-au umilit, zi cum vrei tu, dar aici vorba e ok, lecția e mare sau lecția e dură, dar nu-mi rămâne altceva decât să accept că sunt lucruri pe care eu n-am vrut să le văd.
N-am vrut să văd că am trăit singur într-o relație de doi, n-am vrut să văd că m-am înjosit sau m-am lăsat înjosit pentru că mi-era frică să nu fiu părăsită sau mi-era frică să nu fiu, să nu rămân singură toată viața mea. Deci e foarte, foarte, foarte profund la voi. Da? Dar aici lecția este de maturitate. Și nu vorbim despre o lecție, că nu, viața nu ne dă lecții, viața ne dă evenimente, ca noi să putem să integrăm acele evenimente, să putem să creștem. Cine crește dacă are viața așa fericită? Nimeni, ăia care au de toate și sunt într-un fel sau altul, nu sunt obligați să lupte, domne, da? Viața nu le dă un șut în fund, ăia au o viață așa de rahat, plictisitoare, în care se duc și o iau pe droguri și pe altele, pentru că se plictisesc de ei și de viața lor. Aici e vorba despre asta. Viața ne dă evenimente ca noi să ajungem să creștem. N-avem cum altfel. Cine are de toate, nu o să crească niciodată. Între ghilimele are de toate. Concluzia, 5 de băte. Hai să vedem ce cu 5 de băte, pentru că poate însemna foarte multe lucruri. Hai să vedem. Turnul, wow, iluminare. Aici e vorba despre a finaliza și ia uite. Dragii mei, a depăși. Eu cred că veți reuși să depășiți orice conflict interior. Dacă ajungeți la acest statut sau maturitate, să o numim, în care voi vă dați seama că cele mai ascunse temeri pe care le-ați avut erau astea, fricile astea de ce-or fi ele, de abandon, de sărăcie și mai departe, ce am zis mai devreme, și acceptați acest aspect și începeți, Doamne, să faceți corect față de voi, ce e corect, ce am zis la început, da? E luna dreptății în care tu să fii corect cu tine, și față de tine, cu ceea ce tu ești, cu ceea ce tu ai ca bagaj și așa mai departe. Și ca ceea ce tu ai acceptat, te-ai făcut că nu vezi, trebuie toate scoase la lumină. Și atunci nu vorbim despre un conflict interior, sau dacă vorbim despre un conflict interior, un conflict în care tu în sfârșit vezi în tine că tu ai fost cel care ai fost tot timpul un contradictoriu sau un contra ta. Da? Cum am zis aici, dușmanul ai fost tu față de tine. Și în sfârșit înțelegi și finalizezi acest proces și pornești pe o altă cale, cu un alt scop, cu o altă energie de războinic. Aici l-avem pe Cezar, dacă vrei, da? Deci e vorba de o nouă personalitate în care probabil ambele energii, avem un cal alb și un cal negru, vor fi foarte bine integrate în tine. Mulți dintre voi veți finaliza inclusiv relații cu persoanele care vă induc neliniște, care vă provoacă într-un fel sau altul. Aici, ca și cum, domne, veți ajunge să vedeți absolut tot. Cine-i prieten, cine-i dușman, cu cine poți pornești la drum să colaborezi, cu cine nu. Aici e vorba despre, în sfârșit, într-un mod foarte triumfător, săgetătorul ajunge să rupă relații care nu-i servesc la nimic, gânduri contradictorii în el însuși, se iluminează într-un fel sau altul și pornește pe un alt drum cu o personalitate mult mai puternică. Despre asta vorbim aici. Wow, wow, wow! Foarte tare luna octombrie pentru voi, dragii mei, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!